Bună, eu sunt Alex și astăzi o să facem un alt episod din Need for Speed Undercover. Începem. Îmi pare rău că ieri n-am putut să postez pentru că chiar n-am avut timp. Am fost ocupat în dinți, deci n-am avut când să fac episod bun. Hai să începem. Hai, mă, dată. În sfârșit o cursă pe lumea. Doi. Da, mă, mine. Cea mai șmecheră mașină. Nu am cuvinte. Nu. Locul 4. Ne bai asta. Recuperez eu. Ia-mă, și pe tine. Amândoi. Asta ai fost și tu pe locul 1, 5 secunde. Am urmărit și poliția pe mine acum. Dar ce să ține viul ăla de mine? În fine, mă scuzați că am pus pe pauză din greșeală, dar n-am observat jur. Ia la bă! Du-te bă! Nu cred! What the fuck? Nu m-am șansă să o știu. Să mergi tu de acolo. Bă, țărani, băsuți. Să mă urmărească, că nu mă interesează. Deja m-am săturat. Oh, nu. Să fac cursa unui să bage ceva mașină de poliție în față. Da, nu se mai pare, dar am terminat și cursa. Poliția cred că e și pe locul 2, nu-i sigur. Acum trebuie să scap de poliție. Nu mă joc cu ei acum. Super că dați bine chiar deloc. Haideți, mă. Dacă chiar vreți. Nu, ce au rezolvat? No, și tu ce ai rezolvat că ai dat pe mine? No. Fericiți acolo. Bine acum. Deci pe tot apar, mă. Hai de capul. Gata. Așa, acum să-mi facem încă o cursă, dar asta cred că o să fie cu poliția. Da, este cu poliția.
Am de făcut 20.000. Marșel. Nu. Deci mai șmecheră, mă. Că ești cu farurile și cu tot bagajul sparte. Sunteți mai șmechere, așa-i? Ia! Mă zic, mă, dar haideți mai multe dacă veniți. Nu, te tem să vii. Dacă auziți ceva zgomote, sunt lucrătorii, muncitorii de la noi, deci să nu vă știu. Tac. Am 7.000. O să mai vină mașini. Nu mă supăr dacă cum vreau să pierd cursa asta, că chiar nu e foarte importantă. Dar nu, totuși. Dacă să mi iei mașina, mai bine pierd cursa, corect. Nu, bine. Am confundat. Atât. Am spart-o. Am 15.000. Cam încă o mașină, cred că trebuie să spară. Una, două, maxim două. Aha, am să vină și 10 mașini, nu mă supăr. Chiar deloc. Să vină acum mașini multe. Da, hai, mă. Să mă vezi prima dată. Mai am 1 minut și 10 secunde. De capul meu. Nu. Sper să fie de ajuns. Nu pot să cred. Nu trebuie să dau în asta.
apuc să fac. Nu dai. Mă, gata, stau pe loc. Ha, gata. Mai ia la mă! Vom să mai facem o cursă și cred că le să încheiem episodul. Tot, ai mașină de asta. Ia. Am spart 10 de asta, serios. Asta-s prea deștepte. Prea deștepte. Dar eu sunt mai deștept. Și chiar nu apuc să fac. Eu acum misiunea mea e numai să fug de ele, pentru că n-am nicio șansă. Și decât să mă prinde, mai bine nu mă fug. Cel mai sigură metodă. Bine, și dacă o să apară de ale, în fața mea bariere de ale, normal că o să dau în ele. Vedeți cum? S-a adunat deja. Ia la văd. Am văzut unul cu asta. Dar ce bine mi-a prins. Cât am spart 4, o zi bun. Da. Da, mă, nu pot să cred că m-am spart-o pe aia. Foarte mică. Încă chestii de asta. Eu dau încep, n-am dat încep. Mă spartă, mă spartă. O chestie de aia nu mă fac. Bă, dar unde am venit și eu, da. Bai. De fapt, bai, da. În fine. O, jeepurile vieții. Nu! Nu m-a prins, nu! Am spart roțele. Ai, de capul meu. Oh my god! Oh my god. Nu se poate așa ceva, nu se poate. Nu se poate, mă. Mai am șanse. Gata, m-a prins. Charles. Asta este. Mă, ce mi-e pe ele. A doua, fratele meu. A doua. Bun, deci o să încheiem aici episodul. Îmi pare foarte rău că n-am reușit să postez ieri, deci dacă v-a plăcut dați un like și abonați-vă. Până data viitoare v-am salutat. Ciao!